Hai noroc, bună dimineața, bună seara, noapte bună, bună ziua, cum vreți să-i ziceți. Bun, ce facem noi astăzi? Am luat noul Logan să mergem cu el la București. Fetița, e că ți-am fetița. Ce faci, fetiță? Ce faci, mă? Ce faci, fetița? Hai, fetița. Hai, hai. E un pic fricoasă. Hai, fetița. Așa a fost de când am luat-o când era pui. Ce fiu, fetița, mă? Bravo. Bun, am luat noul Logan de la Craiova. Mergem să-l filmăm la București pentru Autovantage, însă am vrut să fac un experiment. Vreau să mergem să facem BlaBlaCar cu mașina asta, să vedem ce părere au oamenii despre noul Logan, cum trage mașina. Este varianta pe gaz, pe GPL, trebuie să găsim cheia. E varianta pe GPL. Asta e cheia. Așa, costă 450 de euro dacă vrei keyless entry. Bun, ăsta e portbagajul, să-mi las și eu ce am în el. Varianta pe GPL, să vedem cum trage, cât consumă, cât de rafinată e. Și apropo, o chestie interesantă la Logan. Dai aici și vibrează tot asta, vezi? Bam! Bun. Așa, hai să vedem. Fiind varianta pe GPL, fetița, eu am plecat la București, da? Hai, fetița, hai, fetița. Ții-mă! Uite, și asta e pisicuța mea. Ce faci, mă? Un aniele. Ce faci, mă? Pisu. Eu plec la București, da? Hai, înapoi acasă. Hai, gata. Bun. Așa se aude când intri în nou Logan. Ce vreau să mai punctez repede acum. Asta e butonul de gaz. Mașina pornește. Să o încălzim un pic. Pui contactul și bipăi. Asta înseamnă că pornește pe benzină. Așa se aude când pornește. Bun, oprim clima să se audă mai bine. Observați, bipăie pe GPL și la cold start o ține la 1500 de rotații pe minut, 1500. Acum ea e pe benzină. Când nu mai clipocește acel beculeț, trece pe benzină. Așa. Bun, păi cam asta e. Plecăm la drum, hai să vă arăt repejor consumul. Atâta mai am în rezervorul de GPL, o să mergem la benzinărie să băgăm. Atâta, distanță 2,4 km. Nu, că am mers mai mult. E pe benzină acum, da. Deci, ce trebuie să știți? Dacă mașina pornește pe benzină, dar ea e pe gaz, îți arată consumul pe gaz. Dar dacă ea trece ulterior pe GPL, îți arată cât ai mers cu ea pe GPL. Și de asta nu poți să vezi cât ai parcurs cu ea pe GPL până nu trece efectiv pe GPL. Bun, și stai consumul pe benzină. Dar nu cred că am mers nimeni pe benzină cu mașina asta. Apropo, v-am arătat că ninge. O să fie un drum interesant. Continuăm. Mergem să luăm oamenii, mergem să băgăm benzină și vedem ce părere au despre mașină și vă mai povestesc eu 2-3 chestii. Repejor acum. Deci mașina a trecut pe gaz. Mie mi-a consumat în distanță de 13 km, mi-a consumat 9,2 litri la 100 de km. Este o instalație de GPL secvențială și a trecut mult mai repede decât trecea vechiul meu Cielo pe GPL de la benzină la gaz. Nu știu dacă se încălzește motorul mai repede sau pur și simplu instalația mai potentă, dar la minus 1 grad temperatură exterioară mi-a trecut după, să zicem, 2-3 km și după ce am lăsat motorul un pic să se încălzească. Pe când fosta mea mașină pe gaz, probabil ultima mașină pe gaz cu care am mers iarna, ei bine, ea trecea după vreo 5 km la temperatura asta. Și încă o chestie, nu o să fac asta, dar la un motor rece alimentat cu gaz, dacă îi dai blană, sau cel puțin așa era pe vremuri, mașina nu trăgea, pentru că nu era gazul la o temperatură optimă. Nu o să fac asta și la Logan, că e mașină nouă și nu vreau să-i stric rodajul și alte chestii. Bun, hai să luăm oamenii. Bună dimineața! Da. Vă deranjează dacă filmez și eu pentru un vlog? Că eu testez mașina. E noul Logan ăsta. Da, portbagajul. Da, dacă sunteți drăguți. Da, nicio problemă.
Dumneavoastră sunteți al doilea pasager? Petre sunt. Da, da. Deci am crezut că sunteți băiatul doamnei. Nu, nu. Da. Ne-am întâlnit aici. Eu l-am abordat pe domnul, mulțumesc mult. Am înțeles. E bine că v-ați găsit. Sigur. Da. Și scuze. bagajul, da. Scuze, da. Dar nu, că e loc, împinge Da, că aia n-are nicio treabă. Și pe al meu și pe al dumneavoastră, nu e problemă. Portbagajul cum vi se pare? La nou Logan? Mare, bun. Gata. Haideți înăuntru. Prima dată când bag gaz în ea. S-ar putea să mă ajung. O mut invers? Trebuie să dați doar mai în spate. Da, da, da. Ajunge, da. Așa, deci aici se bagă GPL-ul. Deci, vedeți, E5, E10 și GPL. Deci E5, concentrație maximă 5% de GPL, de etanol, pardon. Și GPL. 95, 98. Hai să vedem. Eu o testez, o filmez pentru... E în teste mașina, are 5 oameni, portbagajul plin și sunt curios de consum, de cum se comportă, de cum trage, da. Sunt curios și cât intră, că mai avea un sfert de rezervor și sunt curios cât intră, că am înțeles că nu e foarte mare rezervorul de GPL. Deci ca idee ei zic că e 22,9 kg de GPL, pentru că calculează în kilograme. Mai avea un sfert, da. Dar ăștia kilogramele nu sunt proporționale cu litri. Da. Scrie litri pe butelie. Da, la Logan scrie kilograme. Da? 22,9 kg, da. Nu știu de ce. Dar intră. 25 de litri până acum. Mai avea. Și mai avea un sfert, peste un sfert chiar. Înseamnă că e de 40, 50. De 50. 52. Bă, da, intră. Intră. Da, e de 50 și... Gata, deci 32,68 cu 5, da. Un sfert, da, cam aproape 50, 40, da. Un 45. Deci are rezervorul destul de mare de GPL. Oh. Bun. Hai să închidem asta. Și mă duc să plătesc cu cardul. Bun. Deci acum o să vedem cam cât mă ține rezervorul. Resetăm consumul, resetăm tot și vedem cât are. Bun. Acum resetăm consumul și îl resetez pe OK și să vedem, nu, trebuie să ții apăsat. Așa, distanță parcurs, autonomie 390 de km. Teoretic am face 390 de km cu echivalentul a 100 de lei. Dar vedem pe parcurs. Eu cred că facem un pic mai mult. Așa, bun. Și cam asta e. Facem update-uri pe drum, vedem ce și cum. Bun, am ajuns la Slatina. Deci am parcurs 461 de km la viteză medie 60. Consum pe GPL 6,9 și autonomie 400 și am plecat cu autonomie 390, deci se poate. Mașina se comportă bine până acum, nimic de raportat. Ba da, radarul frontal nu funcționează și m-a atenționat în bord, este murdar de la zăpadă. Încă un update rapid, suntem la Pitești, aproape de autostradă, 370 autonomie, mers 110, medie 66,3 viteză medie, că s-a mers greu, ala e benzina și nu mi-a scăzut o liniuță la GPL după 110 km. Și acum să vedem cum se comportă pe autostradă. Deocamdată a fost ok. București, Cora Lujerului, am ajuns, consum 8,7 pe autostradă, am intrat cu 7,7, ceea ce înseamnă că mașina a consumat 10 pe autostradă. Cam atâta consumă ea la viteză de 140 pe pilot automat, 138 real pe GPS. Cam asta a fost. Mai facem un update la final de tot. Și acum prioritizare confort termic, a pornit motorul ca să nu murim noi de frig în mașină. Și și-a revenit și radarul, că nu mai e murdar, că s-a oprit ninsoarea. Și după cum vedeți, un sfert de rezervor mâncat. Mașină despre nou Logan.
E super. E super? Da. Atât? E super. Domnul Petre? Ok, confortabil. E ok. Confortabil. Bun. Portbagaj mare? Da, puneți-vă masca. Da. Și v-a plăcut mașina? Ok. Da, uite-te, da. Poți să deschizi ușa dacă vrei. Da. La revedere! Am ajuns cu Loganelul în parcare. Cam asta a fost. 8,8 consum pe GPL, mers 140 pe autostradă, mers în limite legale, nu pe autostradă, s-a murdărit. Farurile full LED sunt și ele murdare. Bun, faza lungă e pe halogen și face un auto-leveling. Faza scurtă face auto-leveling atunci când se aprinde faza lungă pentru a se amesteca. Radarul nu mergea pentru că era murdar, acum s-a mai curățat că nu mai ningea peste el. Per total s-a descurcat bine mașina, nu este deloc submotorizată. Eu am mers cu 5 oameni, 5 oameni mari și cu portbagajul plin. Ați văzut cât de lăsată era mașina la benzinărie și nu este submotorizată. Pentru cei care credeți că motorul e mic și submotorizat, nu este așa. Dacă eram singur și erau condițiile meteorologice mai bune, probabil că scoteam un sub 8. Dar o să mă întorc cu ea la Craiova și o să vedeți cât mă ține un plin și ce consum o să scot. Și probabil o să mai iau la BlaBlaCar și atunci. Oamenilor le-a plăcut cât de cât noul Logan. În schimb, da, la 140 la oră pe autostradă bate un pic vântul prin ea, e un pic zgomotoasă. Dar mașina tot low cost este. Episodul continuă. Am filmat Loganul pentru Auto Vantage, nu știu dacă se vede. Am avut filmare cu Cupra Formentor. Stați că vă mai dau eu imediat un clip mișto, o să-l montez eu acum. Așa. Și filmare cu noua Skoda Octavia. Acum mergem să luăm alți oameni la BlaBlaCar și să continuăm episodul cu BlaBlaCar și noua Dacia Logan. Dă-te și arată mașina aia frumoasă de la distanță de acolo. Și mai avem una. Param. Deci, am strâns și gunoaie, 30 de saci. Și avem și aici, aici vă las pe voi să spuneți ce este. Tarara. Asta cred că va apărea pe Luci Popa, nu știu dacă asta apare pe Auto Vantage, mai vorbim. Mai are proprietarul ceva treabă cu ea. Hai, spuneți-mi voi ce este. Eu vă spun motorul. 2.0 turbo, benzină, 150 de cai. Cred că e B205R, cred. Bun. Cam asta e. Mergem să luăm oamenii la BlaBlaCar și mergem înapoi la Craiova să vedem ce consum scoatem cu Dacia Loganski de la Reda Craiova. Luați-o la test, că o la test. Am ajuns și eu acasă. Finally. O să vă fac update cu toate întâmplările, consum, cum s-a comportat mașina. Înainte de toate, vreau în felul următor. Vreau să vă arăt auto-leveling-ul și farurile la Dacia Logan. Deci, asta e faza scurtă, asta e faza lungă și se vede cum se ridică puțin faza scurtă, cum își face auto-leveling ca să se amestece luminile, și când oprești faza lungă, se vede cum coboară puțin faza scurtă. Acesta este auto-leveling-ul pe care și-l face. Bun, ce am observat? Farurile, dacă, de exemplu, astea cum sunt în poziția 0. În poziția 0 și în poziția 1 le coborâm puțin. Acestea bat un pic prea sus și am observat că participanții la trafic mă tot claxonează. Asta e poziția 2. Asta e poziția 3. Asta e 4. Și atât. Și dacă o ridic la maximum, asta este la 0. Și la 0 participanții la trafic mă claxonează. Îmi dau flash-uri cum că farurile ar fi prea luminoase și că îi orbesc. Deci atât pe 0 cât și pe 1, care e acum, nu e bine. Deci trebuie să mergi cam așa cu farurile ca să nu-i orbești pe cei de lângă tine. Și dacă vedeți, atât faza scurtă cât și faza lungă
coboară. Nu coboară o singură fază, coboară amândouă. Și cam așa se văd luminile. Bun. Închidem și o lăsăm pe poziția... Nu, o lăsăm pe 0. Ca așa am luat mașina, așa o ducem. Bun. Hai să trecem un pic la bord. Acum la BlaBlaCar am mers cu încă 4 oameni. Iar am umplut mașina cu 5 oameni. Iar a fost gabarit, era să zic depășit, dar am avut persoane mai corpolente în mașină și mașinuța nu s-a comportat deloc rău. Ca idee, ăsta este consumul pe care l-am scos. 8 ori 8,4 ori 2,5 lei. Faceți și voi calcul, a venit 20 de lei și cam 82 de lei, cam 22 de lei la 100 de kilometri. Sunt un pic obosit după atâta condus, am făcut 1000 de kilometri în 3 zile, toată ziua de colo-colo. Bun. 8,4 autonomie eu am băgat. Ca idee am mers 535 de kilometri, dar asta nu este plinul cu care am plecat. La 510,8 km mi-a trecut pe benzină, semn că nu mai avea gaz. Deci am reușit să fac 510 km cu 43 de litri de GPL, ceea ce înseamnă, adică atât e rezervorul, 43 de litri de GPL. 43 de litri folosibili, 43,36 au intrat în rezervor. Nu e rău deloc, sincer. Adică dacă mergi singur și mergi... Eu am mers și cu 140 de km, gândiți-vă că din 500 de km, 200 dintre ei au fost făcuți cu consum de 10 la viteză de 140 de km pe oră, deci o viteză destul de mare. Viteza medie 61,5, ar fi fost mai mare, dar m-am mai plimbat un pic prin Craiova. Deci nu e o viteză medie deloc mică, dacă stai să te gândești că m-am plimbat prin București cu ea, prin Craiova cu ea și în rest. Și oricum, mașina a stat mult pe loc cu motorul pornit, deci de asta scade viteza. Așa, atâta e benzina, la benzină n-am mâncat deloc. Din cei 900 de kilometri, 979, eu am mers 535, deci eu pot să mă laud că eu am condus mașina asta mai mult decât oricine altcineva. Ba nu, 1139, rahat. Da, oricum eu am condus-o cel mai mult, că mașina asta e de test drive și au condus-o mai mulți oameni. Deci eu am condus cel mai mult mașina aceasta și consumul mediu de GPL 8,4. Mai facem mâine un update de dimineață. Îmi plac și ceasurile iluminate. Apple CarPlay-ul și-a făcut treaba foarte bine. Ne-am întors acasă cu niște Guns N' Roses. Și pentru cei care se întreabă de ce merg la ora asta, da, am declarație, nu e nicio problemă. Așa mai departe. Și na, cam aici, pentru cine e curios unde stau eu, cam aici stau eu. Nu știu dacă se vede pe Waze, whatever. Stau eu în Craiova. Loganul s-a comportat bine, cu 5 oameni în mașină, cu portbagajul plin, nu moare în depășire. Efectiv, nu moare. Pentru cei care tot aud mitul ăsta că motoare mici, că dracu, că lacu, că nu trage, că motor de drujbă, că nu știu ce. Mașina, cel puțin asta, are suficientă putere, suficient cuplu cât să faci o depășire. Te duci cu a treia, te duci cu a patra, uneori chiar și cu a cincea în depășiri, cu 5 oameni, cu portbagajul plin, cu ambele rezervoare pline și mașina nu îți moare. Adică pe reprize, lasă 0-100, că 0-100, asta e preconcepția pe care o are, mamă, 0-100 nu știu ce, 11,6 până la 100 versus 12,3 cât avea un Cielo, de exemplu. Ei, asta pe 80-120 versus Cielo, cu mașina plină și cu portbagajul plin, asta o distruge. Efectiv o distruge. Nu știu ce au făcut francezii de la Renault, dar chiar le-a ieșit. Și cu această încheiere
Eu mă duc să mă culc, mai facem mâine un mini update când duc mașina înapoi la Redac. Per total, nu e rea deloc mașina, nu este rea. Și o să vedeți review-ul complet pe AutoVantage la mașina asta. Sau l-ați văzut deja, depinde în ce ordine priviți clipurile. Asta e mașina. Asta e mașina și, într-adevăr, cel puțin variantele 90-100 de cai sunt chiar ok. Eu nu aș lua deloc versiunea pe benzină, aș trece direct la EcoG cu 300 de euro mai scumpă, își merită toți banii. Deci cam asta este. Bun. Hai, ne vedem mâine dimineață, adică la voi peste câteva secunde. Gata. Am ajuns înapoi la Redac Craiova să duc înapoi Loganelul și mașina s-a descurcat destul de bine. După 550 de kilometri cu mașina pot să spun că a fost chiar ok și că se poate recomanda. În spate au avut loc oamenii, chiar și cu mașina încărcată la maxim, motorul ăsta trage bine, adică nu-ți moare în depășire, efectiv e super ok. Dacă vrei să faci test drive fix cu mașina asta, Redac Craiova 0251 429 760, au fost foarte amabili cu noi și mi-au dat mașina să fac ce vreau cu ea. Sau Sandero Stepway, că au și Sandero Stepway la test drive, e mașina care a apărut pe canalul AutoVantage, cu oricare din ele. Chiar vă recomand. Ce am mai observat eu la mașina asta? Motorul se încălzește foarte repede, adică eu am pornit-o la 0 grade, am lăsat-o 2 minute să se încălzească, am ieșit din parcare, am mers niciun kilometru și a trecut pe benzină. Se încălzește foarte repede și bagă căldură destul de repede, ceea ce un diesel nu poate concura cu așa ceva. Și ce am mai observat, încă un lucru, start-stopul mașinii, nu mai am cheia, start-stopul mașinii funcționează și atunci când motorul este rece, dacă climatizarea este oprită. E un lucru interesant, nu mă așteptam. Da, în ceea ce privește evacuarea, nu am simțit deloc miros de gaz în mașină. Review-ul complet o să-l vedeți sau l-ați văzut deja pe AutoVantage, pe canalul AutoVantage. Acum, da. Cam așa arată cu noroi pe sub ea. Și repede repejor. Aici conducta de benzină care se duce către rezervor și conducta de GPL către rezervorul de gaz. Și cam asta a fost. Mulțumesc pentru urmărire, mulțumesc pentru tot. Un like, un subscribe, un share mă ajută foarte mult. Ce pot să mai zic? Mulțumesc pentru răbdare și pentru atenție. Până data viitoare, eu sunt Luci și v-am pupat.